Vă salut! Mă numesc Tot Gheorghe și sunt tehnicianul, șef al firmei Novo Parts. De mai bine de 10 ani ne îmbunătățim în continuu serviciile pentru ca să vă putem ajuta cu reparațiile aparatelor dumneavoastră. Cu orice întrebare legată de funcționarea automatelor și chioscurilor, respectiv servizarea acestora, vă rog să apelați la mine cu încredere. Mă găsiți la numărul de telefon 0735 195528.